Vă salut! Mă documentez permanent pentru că doresc să ofer domniilor voastre informații de calitate. Vă prezint o carte de căpătâi pentru orice investitor individual, scrisă de Burton Malkiel. Este vorba de Haihui pe Wall Street, cu titlul original în engleză A Random Walk Down Wall Street. Este considerată una dintre cele mai influente lucrări din istoria managementului investițiilor. Fiecare trader sau investitor are obligația să-și facă propriile studii și să caute informații relevante pentru activitatea pe care o desfășoară în piața financiară. Sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză de piață valabilă pe 3 noiembrie 2023, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 75%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media de 200 de zile este sub medie 69,8% și deasupra mediei 30,2%. Rata dobânzilor de politică monetară este în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Concluzia analizei este că ne aflăm într-un regim de restrângere a masei monetare prin stagnare ale dobânzilor la niveluri destul de ridicate și retrageri de capital, adică quantitative tightening. Este o vreme potrivită pentru acumulare, conservatorism, majoritatea companiilor încă se află sub nivelul mediu și sunt subapreciate, adică pot fi achiziționate la prețuri mici. Analiza comportamentului investițional arată faptul că oamenii iau majoritatea deciziilor bazându-se pe emoții, piețele fiind în esență un amestec de emoții ale tuturor actorilor implicați. Prețul și respectivele randamente ale investițiilor vor fi influențate preponderent de emoții și doar uneori cenzurate de logică. Majoritatea oamenilor caută scurtături și rețete prefabricate pentru a obține o viață mai bună și mai împlinită. Malkiel ne avertizează că repede nu poți decât să sărăcești. Ca să te îmbogățești trebuie să o iei încet și să începi acum. Vorbind despre prețul acțiunilor, este clar că, cel puțin pe termen scurt, aceste prețuri sunt imprevizibile și aleatorii. Investiția este o metodă de achiziție de titluri de valoare în scopul obținerii unui profit sub forma unui venit rezonabil și previzibil, cum ar fi dividende, dobânzi sau chirii, numit cash flow. De asemenea, un venit rezultat din aprecierea valorii investiției pe termen lung, numit capital gain. Spre exemplu, un speculator cumpără acțiuni în speranța unui câștig pe termen scurt, în următoarele zile sau săptămâni. Un investitor cumpără acțiuni care au șanse să producă un flux sigur de lichidități și un câștig de capital pe parcursul mai multor ani sau chiar decenii. Dacă dorim să facem față inflației, trebuie să adoptăm niște strategii de investiții care să ne mențină puterea reală de cumpărare, altfel fiind sortiți unui nivel de trai în continuă scădere. Toate randamentele investițiilor, indiferent că vorbim despre acțiuni, imobiliare sau mărfuri, depind în grade diferite de evenimentele viitoare. Urmează și alte episoade pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să învățați acest domeniu. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate de a înțelege mai mult. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. O zi plăcută!